Domnule președinte, stimați colegi, propunerea legislativă are ca obiect instituirea unei scheme de ajutor de stat pentru susținerea activității crescătorilor din sectorul suinelor. Vorbim de un proiect absolut necesar în această perioadă, care vine ca un răspuns ferm din partea noastră pentru sprijinirea unui sector aflat în criză. Fermele de suine din România asigură carne proaspătă, lanțuri scurte în aprovizionare și locuri de muncă în mediul rural, iar susținerea acestora este o investiție în siguranța noastră alimentară. Suntem convinși că acordarea unei subvenții corecte va crește producția internă și va reduce vulnerabilitatea dependenței de importuri. În ultimii ani, energia, furajele și conformarea la standardele de biosecuritate au impus creșterea prețului cu un ritm pe care piața nu îl poate absorbi, iar cei afectați sunt în general producătorii mici. Acest sprijin pentru producători nu este o cheltuială, ci reprezintă un stimul pentru a susține producția internă și a transmite un mesaj clar de recunoaștere și susținere a acestor activități. Grupul PSD susține și votează acest proiect.